Intrarea a costat $19 de persoană, ceea ce înseamnă pentru 3 persoane $57 am plătit. The museum is 35,000 square feet, divided into 4 galleries. We're currently here in Gallery 1, and with the exception of that Model T Chiefs truck up there on the corner, everything in this gallery is either hand-drawn or horse-drawn. So it goes in the oldest piece, this dark colored one with the number 10 on top. That was built in England in 1725. So that engine is celebrating its 300th birthday this year. Goes down to that nickel-plated dome way down the end by the wall. That's a 1904 horse-drawn steamer. You go through the doorway into Gallery 2, it's early motorized, teens up to the 40s. Gallery 4 is just to its left, way back in the far corner. Same vintage, but there's ladder trucks in there, and they're just a little bit too big to get into Gallery 2. Opposite side of the wall, that's behind me, is Gallery 3. So that is 1948 to 1996. And we have on display in there Rescue 4 from FDNY. So that truck was at the scene of the World Trade Center on September 11th. We got it back 3.5 years ago after it underwent a 2-year restoration. So the way it looks now is the way it looked on September 10th, the day before. Do you guys live in Arizona? Yes. Okay. So in Gallery 4, we have a wildland crew transport vehicle. They call it a crew buggy. And that is one of 2 that were used by the Granite Mountain Hotshots. And that was the wildland firefighting group that lost 19 of its 20-member crew at a wildland fire in Yarnell, Arizona. And that was 11 years ago this past June. Off of Gallery 2 is the Hall of Heroes. So that deals with U.S. firefighters that have been recognized for heroism and also those who have lost their lives in the line of duty. There's about 80 to 90 pieces of apparatus on the floor. You're welcome to take as many pictures as you'd like. Everything in the museum is real. No replicas, no reproductions. It was all used in the fire service. The only thing we ask is you don't go inside or touch anything inside the chains, and then don't shake the chains because some of them are up against the trucks and could scratch them up. Restrooms are to the right down the hallway over there. Dan behind the desk. My name's Bob. If you have any questions, track one of us down, and we'll see if we can come up with an answer for you. It's laid out chronologically, so if you start at this aisle that's to my right, zigzag your way through Gallery 1, counterclockwise through the remainder of the galleries. It'll lead you to the crew buggy. That's the newest piece, and that's a 2006. All right. Thank you. Marele incendiu din Chicago a fost o conflagrație care a ars în orașul american Chicago în perioada 8-10 octombrie 1871. Incendiul a ucis aproximativ 300 de oameni, a distrus aproximativ 3.3 mile, adică 9 km din oraș, inclusiv peste 17.000 de structuri și a lăsat peste 100.000 de locuitori fără adăpost.
Muzeul are o varietate de aparate trase de mână și de cai datând din 1725 până în 2004. Pompierii sunt cunoscuți în primul rând pentru curajul și dedicarea lor de a salva vieți și de a proteja proprietățile, în special în timpul incendiilor și a altor situații de urgență. Ei sunt de asemenea cunoscuți pentru implicarea lor în comunitate, inclusiv pentru educația privind siguranța împotriva incendiilor și asistența în caz de dezastre. În plus, pompierii sunt adesea primii interventori la locul diferitelor situații de urgență, inclusiv situații medicale și incidente cu materiale periculoase. Cu siguranță pompierii își iubesc adesea meseria datorită sentimentului de scop și satisfacție pe care îl obțin din a-i ajuta pe ceilalți. Sentimentul, bineînțeles, puternic de camaraderie și lucru în echipă și entuziasmul și provocările din munca lor. Mulți apreciază, de asemenea, programul flexibil, siguranța locului de muncă și respectul pe care îl primesc din partea comunității. Și bineînțeles, cu toții știm că pompierii sunt instruiți să controleze și să stingă incendiile. Totodată, pompierii trebuie să lucreze rapid și în echipă pentru a împiedica răspândirea incendiilor. Aceștia conectează furtunurile la hidranții de incendiu și acționează pompe pentru alimentarea furtunurilor pentru a ajuta la controlul incendiului. De asemenea, ar putea fi nevoiți să salveze oamenii care sunt prinși în clădirile în flăcări. Aici am găsit o bucată de inox care strălucește chiar foarte bine și vă salut.
Responsabilitatea principală a unui pompier, stagiar sau începător este să învețe cum să fie pompier și sunt amândoi îndrumați și inspectați îndeaproape de alți pompieri superiori și de ofițeri. Da, Hall of Flame Museum of Firefighting din Phoenix, Arizona, prezintă camionul de pompieri Rescue 4 al Departamentului de Foc din New York, care a fost una dintre cele 5 companii de salvare din New York și care au răspuns la World Trade Center pe 11 septembrie 2001. Acest camion este o expoziție permanentă în muzeu, iar numele pompierilor care și-au pierdut viața sunt afișate și pe camion. Da, au existat mai multe incendii semnificative în istoria orașului New York, inclusiv Marele Incendiu din 1776, Marele Incendiu din 1835 și Marele Incendiu din 1845. Marele Incendiu din 1776 a fost un incendiu devastator care a avut loc la scurt timp după ocuparea britanică a orașului, distrugând o parte semnificativă a acestuia. Marele incendiu din 1835 a provocat pagube pe scară largă și o schimbare majoră în peisajul orașului și în departamentul de pompieri. Marele incendiu din 1845 a fost un alt incendiu semnificativ care a afectat și mai mult orașul. Oare de ce pompierii nu trăiesc mult? Nu doar incendiile în sine prezintă pericole, întrucât pompierii lucrează în medii periculoase unde sunt expuși la substanțe chimice toxice și substanțe cancerigene precum azbest, benzen și formaldehildă. Peticelele afișate pe pereți de la Muzeul de luptă împotriva incendiilor Hall of Flame din Phoenix, Arizona, sunt un principal petice ale departamentelor de pompieri. Aceste petice sunt embleme care identifică diferite departamente de pompieri, adesea cu modele și culori unice și sunt afișate ca parte a colecției extinse de artefacte de stingere a incendiilor a muzeului. Acestea includ, de asemenea, petice care recunosc pompierii care au murit în îndeplinirea datoriei. În 2013, incendiul Yarnell Hill, de lângă Prescott, Arizona, a dus la moartea tragică a 19 pompieri membri ai Granite Mountain Hotshots, un echipaj de incendiu din Prescott. Incendiul declanșat de un fulger s-a extins rapid din cauza condițiilor uscate și a vântului puternic, cuprinzând peste 8.000 de acri de pământ și forțând evacuarea în orașul Yarnell. Hotshots au fost depășiți de focul care avansa rapid în timp ce lucra pentru a-l opri, iar toți cei 19 membri au murit în incendiu. Sala Flăcării sponsorizează Sala Națională a Eroilor pentru Pompieri, care onorează pompierii care au murit în îndeplinirea datoriei sau care au fost decorați pentru eroism.
Sala include de asemenea o galerie dedicată istoriei stingerii incendilor în zonele sălbatice din Statele Unite, precum și o zonă de joacă pentru copii și o adevărată mașină de pompieri pe care se pot urca copiii. Deci este o destinație ideală pentru copii, dar la fel de educativă și de inspirație pentru adulți. În timpul celor 12 până la 24 de ore de serviciu, personalul efectuează apeluri, se antrenează, fac duș, mănâncă și dorm la stația de pompieri. Pompierii au o gamă largă de responsabilități, nu numai pentru a perfecționa abilitățile necesare pentru stingerea incendiilor și urgențe medicale, ci și pentru întreținerea casei de pompieri, a echipamentelor și a tuturor aparatelor. Probabil că cu toții ne-am pus întrebarea dacă pompierii pot să doarmă atunci când sunt la slujbă, în ture. Cu siguranță, răspunsul este da. Pompierilor li se permite de obicei să doarmă în timpul turelor, 24 de ore, când nu răspund, bineînțeles, la apeluri. Dar somnul lor este adesea întrerupt de alarme și alte sarcini. Stațiile de pompieri sunt echipate cu dormitoare, iar pompierii au voie să doarmă, să gătească, să facă mișcare și să studieze în timpul pauzei. Cu toate acestea, ei trebuie să fie întotdeauna gata să răspundă la situații de urgență. Cele mai bune citate de pompieri. 1. Un erou s-a confruntat cu toate, nu trebuie să fie neînvins, dar trebuie să nu se descurajeze. 2. Eroul este omul care nu lasă niciun obstacol să-l împiedice, să urmărească valorile pe care le-a ales. Iar 3. Când sunt tentați să lupte cu focul, nu uitați că pompierii folosesc de obicei apă. Departamentul de pompieri din Phoenix este unul dintre cele mai aglomerate departamente de pompieri din Statele Unite. Phoenix are în prezent 59 de stații de pompieri și 9 batalioane. Are 66 de companii de motoare, 14 companii de scări și 33 de companii de salvare, adică ambulanțe.
Bineînțeles, cred că fiecare dintre noi ne-am gândit că există motive întemeiate pentru a părăsi serviciul de pompieri, cum ar fi dorința de a urma o altă carieră sau o schimbare a priorităților personale. Dar o experiență negativă, singulară, o conducere slabă, izolarea sau un management ineficient nu ar trebui să fie niciodată motivul pentru care membrii pleacă. Pompierii sunt una dintre cele mai fericite cariere din Statele Unite. La Career Explorer se efectuează un sondaj în curs de desfășurare cu milioane de oameni și îi întreabă cât de mulțumiți sunt în cariera lor. După cum se dovedește, pompierii își evaluează fericirea în carieră cu 3,8 din 5 stele, ceea ce îi plasează în primele 16% sau 16% dintre cariere. Munca pe care o fac ca și pompieri este adesea solicitantă din punct de vedere fizic, solicitantă mental și intensă din punct de vedere emoțional. Necesită mai mult decât abilități tehnice și condiție fizică. Necesită totodată o abordare mai intenționată a sănătății și a bunăstării generale.
So this engine right here, this took 50 firefighters to operate. So there's one of these extensions on each corner. So they fold down to create a deck for 12 firefighters to stand. They don't sit up here, they don't ride up here, they stand up here and face to the rear. And then there's 13 firefighters on the ground. So there's 6 on this side, 6 on the other. The same arrangement's duplicated on the front end of the apparatus. So it was designed on purpose to be compact like this, to fit in the firehouses, which at that time could be nothing more than sheds, and to get down any narrow streets. So this was hand drawn, so once they hand pull this to the fire, then they have to start unfolding it. So the deck extensions come down. All these poles that you see on any of these hand pumpers are what they refer to as the brakes, and that's what operates the pump. So that short brake would swing up, lock into here, tall one swings down and locks into there. So now it's about twice as wide as it is just sitting here. So each one of those 50 firefighters, they grab a hold of that brake and they go back and forth. 50 to 60 strokes a minute. So that's like once a second. So there's no water in the pump, so there's no resistance. So that's why I can move it by myself. If there was water in there, then you would need 49 more people. So the water intake is on the opposite side. This was built in 1844, so this was after there was hydrants, after there was hose. Hook up the hydrant. The reservoir that's at the bottom of all these hand pumpers is what they refer to as the tub. So all these are pulled to the scene dry, because otherwise it would just add weight. So once they get to the scene, then they fill them up. So if this was able to maintain the water level in there, and they were able to keep that 50 to 60 a minute stroke rate going, this was able to pump 250 gallons per minute, which in 1844 was pretty good. So a discharge hose would be hooked up right there, and then that would lead off into wherever they were fighting the fire. So there's no hose on this. So you would need a separate volunteer hose company to respond with you that carried the hose that was used and taken into the fire. So a lot of these, depending on their the way they were constructed, these hand pumpers had panels. So these panels would almost come down to be like a canvas for an artist. So the volunteer firefighters, out of their own pocket, would hire an artist to come in and do some sort of rendering on the pumper. It could be historical, it could be mythological, anything, whatever they decided to do. And then that artist would then put that painting on the engine. They had to go fancy, huh? American firefighters were never known for their modesty. So they always had to have the brightest and the flashiest. So each company tried to outdo each other, either in the paint jobs that were applied to it, because most of these were delivered just in very drab colors, black and greens and blues. So again, out of their own pockets, the volunteers would pay to have someone come in and do a repainting of it. Some of them had copper or gold inserts in them. So they really, as much as they could, spared no expense on trying to make these things as ornate as possible. Dragii mei, acesta este unul dintre care a fost la 9/11 când s-a întâmplat la New York. Și o să vină cineva să ne explice exact, în detaliat, câteva aspecte despre ceea ce s-a întâmplat atunci la New York. Then you get a little smile out of it, and once again, I proved to everybody the end box. I'm sure they went back on the shelf. All right, so this is Rescue 4 that was used by the fire department in the city of New York. On the day of 9/11, the city had 5 trucks in similar design to this. They all responded to the towers.
This one was parked out of the collapse zone. So that's why it was never totally damaged. It had some damage to the roof from the flying concrete chips and stuff like that, but it actually remained in service for about another 4 or 5 years after 9/11. So you see across the front, there's names that are just underneath the windshield. So the two on the outside, those were firefighters that were killed on 3 months prior to 9/11 at a fire that they referred to as the Father's Day fire. So there was a hardware store fire in Queens. There was a propane tank that was stored in the basement of this hardware store that nobody was aware of. The tank blew, and that caused the collapse of the structure. So one Rescue 4 firefighter was killed in the building collapse. There was another one that was trapped in the basement below. And they had one other firefighter that was not assigned to Rescue 4 that was also killed. So there was 3 FDNY firefighters lost their lives in that fire. So then 3 months later, then the 2 planes struck the World Trade Center towers on September 11th. So the names of those killed are on the side of the truck. Oh, I'm sorry, the names in the center were other Rescue 4 firefighters that were killed in incidents prior to the Father's Day fire. Brian Hickey, he was injured in the Father's Day fire, and he had released to come back to duty, again, just prior to 9/11. In New York City, in their terminology, if you take a firefighter out of their assigned firehouse and temporarily send them to another firehouse, that's what's known as being detailed. So on 9/11, Brian Hickey was detailed from Rescue 4 and sent to Rescue 3 in the Bronx. So the other firefighters below that were all on the truck that day. Rescue 4 was their assigned piece of apparatus. That firefighter Al Tarasowitz, his normal assignment was Rescue 5, which is in Staten Island. He was detailed that day from Rescue 5 to Rescue 4. Lieutenant or firefighter Mike Cawley, it's ladder 136, they're quartered with Rescue 4 in their firehouse in Queens. So because the call came in shortly after they did their shift change, he hadn't gone home yet, so when the call came in, he jumped on the truck. And he wound up being one of the ones that lost their lives that day. You have a fire in your apartment, how do you call the fire department? Telephones are not in the general use yet, so you may not even have a phone in your apartment. So what they did is they had an alarm box like this installed on intersections of the streets in the city. So this is how you would call the fire department. So they had different mechanisms on how to access this little hook, or sometimes you had a little hammer that tapped it. So what you would do is you would pull that hook. You would not hear this at the alarm box. This is what would be heard in the alarm room for the fire department. But count the gongs. So you have 1, pause, 1, 2, 3. Now there's a pause, and it repeats it again. And the box is unwound, so it's going to stop. So it actually cycles through 4 times. But if you count that, you had a gong, pause, and then 3 gongs. So 13. So that's the number of the box. So the number of the bells that would ring correspond to the number of the alarm box. So when you activate an alarm box, it comes into the alarm room. So you could have a whole series of these.
So it would punch holes in this tape that would have a one hole, a space, and then 3 holes. So that's the number of the box. So now they have a record of the box being pulled and the time that it was received. They would in turn retransmit that number to all the firehouses in the city, and then each firehouse would have someone on duty in what they call the watch desk. So then they would look up and would know if that particular company was first due on the fire, if they went on the second alarm, or whatever the case may be, and then they would respond and turn to that. So if you pull that, the alarm box, you would have to stay at that intersection because they had no communication with you to tell them, hey, it's in apartment 112 or whatever. So you would have to stay at that intersection at the box. They would come speak to you to tell you where the fire was actually at. Bine, dragii mei, cam atâta pe ziua de astăzi. Am împărtășit cu voi câteva activități pe care noi le facem în familie și sper să vă bucurați și voi de câteva imagini. Așadar, vă salut și ne vedem data viitoare. Ce mâncăm noi aici? Ghețată. Ghețată în Arizona.